Salut! Suntem Dan și Paul și suntem la a doua ediție a seminarului e-commerce din fotoliu. În prima ediție v-am povestit de ce este importantă această nouă metodă de comerț online, cum se practică aceasta, cine o poate aplica, când o poate aplica și care sunt avantajele ei. În același timp, v-am pomenit de cei doi parteneri ai proiectului e-commerce din fotoliu, Frisbo și Baikina. În acest nou episod vă vom vorbi despre cum să alegeți produsele folosite la e-commerce din fotoliu. Paul? Știm că aveți tentația de a comercializa un brand preferat, gen Samsung sau Apple. Dar toate magazinele mari au un avantaj, pentru că au multe produse și vor avea prețul mai mic decât al dumneavoastră. Sau vor oferi și alte avantaje pe care nu ai cum să le oferi, gen Vodafone sau Orange sau Telecom, care au unele oferte în spate. Pe lângă aspectul de magazine mari, sunt probleme la vamă. Vor fi probleme de a aduce produsele în țară. Pentru a avea succes, un produs trebuie să îndeplinească următoarele condiții, cel puțin în mod ideal. 1. Să aibă sub 1 kg. De ce? Veți observa că sunt anumite prețuri, atât la depozitare cât și la transport, pentru produsele sub 1 kg și prețuri mai mari pentru tot ceea ce depășește 1 kg. 2. Să aibă un preț al final, un preț pe care îl veți stabili dumneavoastră al produsului, undeva între 50 și 200 de lei. De ce? Într-un preț mai mic de 50 de lei, veți vedea că profitul care vă rămâne este foarte mic și nu veți putea duce mai departe afacerea. Va trebui să vindeți cantități foarte, foarte mari pentru a putea duce mai departe afacerea. Iar un preț final mai mare vă imobilizează o mare parte din capitalul pe care îl investiți. Dacă nu știți că puteți vinde într-adevăr rapid aceste produse, veți rămâne în capitalul imobilizat și veți avea un risc foarte mare. O altă condiție ideală pentru a ajunge la un produs de succes este să aibă o perioadă de viață cât mai îndelungată, preferabil să nu aibă niciodată de expirare. De exemplu, nu este indicat să importați mâncare. Da? Pentru că atunci, dacă importați, să zicem, mâncare pentru copii, da? Aceea are o dată de expirare destul de mică și sunteți forțat să o vindeți cât mai rapid. Ori nu știți, cel puțin la început, în mod practic, în cât timp se va vinde respectivul produs. O altă condiție este să fie cât mai mic și cât mai ușor de împachetat și manevrat. De ce? Veți vedea că astfel va fi mult mai ieftin transportul și va fi mai ușor și pentru transportator. Da? Și mai ușor și pentru dumneavoastră. O altă condiție să fie cât mai sigur de utilizat. De ce? De exemplu, dacă vă gândiți la niște jucării cu anumite părți mobile, Doamne ferește, se poate întâmpla ca acele părți să ducă la rănirea copiilor și să fiți trași la răspundere. Nu doriți acest lucru, normal, nu? Sau va trebui să testați mult timp respectivele produse și să găsiți diverse posibilități pentru a vă da seama care este utilizarea lor cât mai în siguranță. Ceea ce, deci, veți pierde timp, veți pierde bani și veți pierde mai multe lucruri. Și o ultimă condiție, să fie cât mai durabil. Aceasta este indicată de ce? Pentru că, de exemplu, să luăm un televizor. Un televizor este greu la cantități mari să nu se întâmplă niște accidente, de exemplu, pe timpul transportului. Și atunci veți fi ținuți în fața clienților dumneavoastră să schimbați televizor, va trebui să retrimiteți către producători și veți pierde o grămadă de timp și o grămadă de bani pe acest dute vino al produselor. Cel mai recomandabil, da, să fie cât mai durabil, pentru a nu avea probleme la transport, cât și pentru să nu aibă probleme cumpărătorul final cu acesta. Este recomandabil să faceți un tabel cu aceste condiții în momentul când vă gândiți la produse și pur și simplu faceți sub fiecare coloană, bifați. Îndeplinește această condiție? Ok. Cât de mult îndeplinește? Da? Și după aceea analizați produsele respective la final. Un alt pas pe care trebuie să-l urmezi este să faci o analiză a produsului pe internet și implicit a prețului.
Este foarte important să găsești caracteristicile pe care le are produsul pe piața românească online și apoi să compari cu ceea ce ai găsit pe Buy China. Cel mai bine ar fi să găsești unele avantaje sau unele lucruri în plus pe care le au produsele din China pentru a avea un plus în momentul în care le vinzi în România. De asemenea, este foarte bine să urmărești comentariile produsului respectiv, să observi ce i-a deranjat pe clienți, ce ar dori să aibă în plus produsul și să găsești acele avantaje în China. De asemenea, este foarte bine să-ți găsești un grup de prieteni sau cu familia, să discutați despre ce produse ai putea să aduci sau cum ai putea să îmbunătățești unele produse care se vând la noi. Ok, haideți acum să și exemplificăm practic ceea ce v-am prezentat mai devreme. De exemplu, vă gândiți să aduceți obiective pentru telefon mobil. Nu știu dacă ați auzit de așa ceva. Sunt destul de noi pe piața românească și, după cum veți vedea, sunt destul de rare în acest moment. De exemplu, pe F64 există acest set de obiective la 1.500.000, la 149 de lei. Da? Ce fac aceste obiective? Diverse lucruri. Vă mărește unghiul în care puteți să vă faceți selfie-uri, da? Puteți să faceți diverse efecte. Oricum, sunt foarte interesant de jucat cu ele. Ok. De exemplu, pe F64 le găsiți, după cum v-am spus, la acest preț, 149 de lei. Ne ducem și căutăm pe Buy China și vom vedea că putem să găsim același obiectiv la 13,91 lei. Da? Deci de 10 ori mai puțin. Dar nu numai atâta. Veți vedea că găsiți 8.000 de modele de astfel de obiective. La diverse prețuri, dar 8.000 de modele. Bun. Haideți acum să facem pașii pe care vi-am recomandat mai devreme. Da? Să vedem dacă aceste obiective sunt fiabile și sunt bune de adus conform pașilor prezentați. Primul, să cântărească mai puțin de 1 kg. Ok. Uitați cum arată acest obiectiv, da? Vă dați seama, sigur, cântărește mai puțin decât 1 kg. Da? Se încadrează. Ok. Al doilea pas. Prețul final, prețul aplicat de dumneavoastră, să fie între 50 și 200 de lei. Da? Se încadrează din nou. Al treilea pas. Să aibă o perioadă mare de viață și să nu aibă, preferabil, niciodată de expirare. După cum vedeți, practic este făcut din plastic, puțin metal și o lentilă, probabil tot din plastic. Da? Nu este predispus la o anumită perioadă de viață, ci este pentru forever. Da? Ca să spun așa. Ok, se încadrează și aici. Să fie mic și ușor de împachetat. Da? E clar că este mic și el de obicei este împachetat într-o cutie, deci o cutie micuță, deci la fel este ușor de împachetat. Să fie cât mai sigur de utilizat, după cum probabil vă dați seama, nu este ușor înghițibil de un copil, nu poți să te tai în el, nu ai alte probleme, da? Să fie cât mai durabil, este extrem de durabil, este un clips și în rest plastic, da? Ok. Cum se folosește? Este foarte simplu. Se pune efectiv deasupra camerei ori cea de selfie pentru obiectivul wide, ori dacă doriți să vă jucați cu efectele pe camera din spate, da? Recomandabil. Ce este important? Dat fiindcă sunt atât de multe produse, da, de acest gen pe buychina.ro, puteți să aplicați și al treilea pas pe care vi l-am recomandat noi. Respectiv să vedeți dacă puteți găsi un produs care să aibă lucrurile pozitive identificate de utilizatorii români și să nu aibă, normal, lucrurile negative. Cum v-am spus, vă duceți pe F64, vedeți că aici deja sunt 4 review-uri la acest produs și sunt mai multe note. Vă uitați la review-uri, vedeți care sunt problemele identificate sau plusurile identificate, le notați, căutați pe internet și în alte magazine, faceți o listă cu acestea și după aceea vă duceți pe buychina.ro și vă uitați la produsele, la cele 8.000 de produse asemănătoare care au plusurile și care nu au dezavantajele. Cam asta. E simplu, nu?